Progresam așa de bine cu antrenamentele mele și am slăbit așa de mult, dar o să-mi pierd tot progresul dacă plec o săptămână în vacanță. Oare chiar așa să fie? Aud asta foarte des de la femeile cu care discut, chiar și de la clientele mele uneori, așa că m-am hotărât să testez efectiv cât progres de la sală pierzi dacă pleci o săptămână în vacanță. Dar, înainte să-ți explic exact cum am testat ce progres pierd după o săptămână de vacanță, trebuie să-ți dau mai mult context cu privire la ce am făcut în ultimele 6 luni cu nutriția și antrenamentele mele. Dacă mă urmărești deja activ pe Instagram, știi că am făcut o fază de slăbire în care am slăbit între 7 și 8 kg. Nu a fost deloc o fază de slăbire agresivă, a fost pe o perioadă destul de lungă de timp, am avut în timpul ăsta și mese în oraș cu prietenii, evenimente în familie de care m-am bucurat, dar mai exact, am avut greutatea maximă pe 1 iunie 72,8 kg și greutatea minimă 65,3 kg pe 1 octombrie. Bineînțeles că în timpul ăsta greutatea mea a fluctuat tot timpul pentru că, după cum îți spuneam, am avut și ieșiri cu prieteni în oraș, evenimente în familie de care m-am bucurat. Deci nu e niciodată slăbirea, nu e niciodată așa un grafic doar în jos. Da? Arată mai degrabă așa. Și în timpul ăsta am plănuit, de fapt mai mult am fost luată cu forța de sora mea și prietenii mei, într-o vacanță în Turcia de o săptămână. Între 10 și 18 octombrie s-a desfășurat această vacanță. Și pentru că în toate lunile astea dinainte am fost consecventă cu nutriția mea, cu antrenamentele mele și cu măsuratul greutății mele, număratul caloriilor, m-am gândit că ar fi o ocazie perfectă să măsor oare cât progres pierd în săptămâna asta de vacanță. Și am decis să fac asta prin două lucruri. Măsurarea compoziției mele corporale și măsurarea performanței mele la două antrenamente identice. Ca să măsor compoziția corporală, am ales să fac o măsurătoare care este precisă în sensul ăsta, deci nu pur și simplu un cântar. Am ales să fac o scanare DEXA, mai exact osteodensitometrie, măsoară de fapt densitatea oaselor tale și în felul ăsta face și o aproximare cât mai precisă a țesutului adipos și a masei musculare. Deci măsurători care real, cu adevărat, îți zic exact câtă masă musculară și țesut adipos ai, nu avem de fapt. Dar asta este măsurătoarea cea mai precisă pe care o avem totuși. Așa că, haide să ne teleportăm în timp acum 3 săptămâni la prima scanare DEXA pe care am făcut-o și apoi o să vorbim și despre antrenamentele pe care le-am făcut. POC! Și ne-am teleportat la IMAMED, unde vom face prima mea scanare corporală. Vom face o scanare DEXA, adică vom măsura cât la sută este grăsime corporală din corpul meu și cât la sută este masă musculară. Așa că, haide să vedem! Ok, ne-am întors acasă, ați văzut ce s-a întâmplat la IMAMED când am făcut prima scanare DEXA, avem și rezultatele pe care o să le vedem acum. Deci aceasta este scanarea din 10 octombrie, ne interesează partea aceasta. Deci zice că body fat percentage este 34%, ceea ce este probabil pentru unele dintre voi o să pară destul de mult, pentru că sunteți obișnuite cu măsurători mai neprecise ale compoziției corporale sau cu oameni care zic eu sunt la 10% grăsime corporală, dar nu este adevărat. Dacă crezi că ai 15% grăsime corporală ca femeie, nu ai 15% grăsime corporală, ar trebui probabil să fii pe o scenă de bodybuilding la 13% grăsime corporală. Deci zice practic că 22 de kilograme aproximativ, o să vedeți rezultatele pe ecran, din mine sunt de grăsime, 43 de masă slabă, deci fat-free tissue. Asta poate să include și organe, deci nu lean tissue nu e egal muscle mass. Aici pe scanare, deci, înălțimea mea 170 de centimetri, știu că probabil credeți că am 180 de centimetri din ridurile mele, am doar 170 și greutatea zice 67 pentru că așa este introdusă greutatea aproximată, dar de fapt o să vă zic exact. Chiar 67,0 kg.
Deci 9 octombrie 66,7, 10 octombrie 67,0. Bun, deci am văzut care au fost rezultatele de la prima scanare. Acum să vedem ce s-a întâmplat cu antrenamentele mele. Deci ultimele mele 2 antrenamente înainte să plec în vacanță pe 10 octombrie au fost pe 7 și 8 octombrie. Deci de pe 8 până pe 10 n-am apucat să fac alt antrenament. Deci acelea au fost niște zile de marți și miercuri. Pe 7 octombrie am făcut un antrenament upper în care am avut împins în spatele gâtului behind the neck Smith press 6 repetări cu 10 kg, adică pe fiecare parte. O să vedeți video cu mine pe ecran în același timp. Apoi am făcut împins tot la cadrul Smith, dar din plan orizontal 2 serii cu 12,5 kg pe fiecare parte. La prima serie 9 repetări, la a doua serie 8 repetări. Apoi am făcut 2 serii de tracțiuni la helcometru, priză pronată, prima serie cu 45 de kg, 4 repetări, mi-aduc aminte că a fost ceva rău seria aia, groaznic, a mers groaznic, și apoi am scăzut un pic greutatea, 41 de kg pentru 6 repetări. Apoi am făcut ramat la aparat, priză neutră, 2 serii cu 30 de kg ambele, la prima serie 7 repetări, la a doua serie 5 repetări. Apoi am făcut crossbody tricep extension, 2 serii, 4 repetări, mi-au ieșit la ambele, dar mi-aduc aminte că am mers destul de rău, cu 16,5 kg la ambele. Și apoi am făcut flexi ciocan cu ganterele, 2 serii, 8 repetări cu 12 kg. Un antrenament relativ cinstit, mi-aduc aminte că a fost atunci. În schimb, pe 8 octombrie am făcut o sesiune lower, destul de scurtă, doar 4 exerciții, și mi-aduc aminte că m-am simțit groaznic în ziua aia, nu știu de ce, totul nu s-a aliniat. Deși cu mesele fusesem ok, aveam cu mine intra-workout cu un pic de pudră, cu carbohidrați, da? Pur și simplu m-am simțit îngrozitor în ziua aia, gantere, astrele nu s-au aliniat și am făcut îndreptări cu ganterele, o singură serie, 40 de kg în fiecare mână, 5 repetări, 2 serii la presă, cu 120 de kg ambele, 4 repetări mi-au ieșit la ambele serii și ceva rău, mi-aduc aminte că m-am chinuit, nu mă simțeam superb. La aparatul de aducții, o serie cu 23 de kg, 4 repetări și ridicări pe vârfuri la aparat, 2 serii de 7 repetări fiecare cu 45 de kg. Deci astea au fost antrenamentele mele din 7 și 8 octombrie. Deci am văzut prima scanare DEXA, măsurătoarea compoziției mele corporale, antrenamentele mele, cele 2 dinainte să plec în vacanță. Acum, ce am făcut în vacanță? Pot să vă spun că am mâncat sportiv. În Turcia, mâncarea este minunată, se mănâncă bine peste tot, efectiv oriunde intri, nu ai cum să greșești, carne peste tot, cum îmi place mie, shish, kebaburi, iskender, kebaburi peste tot, numai mâncare bună. Deci am mâncat sportiv, baclavale cu nefeuri, deci nu ratam desertul. Cine mă cunoaște știe că eu sunt o sweet tooth girly. Am călătorit cu oameni pe care mă pot baza să mănânce sportiv alături de mine. Am fost și destul de activă, am făcut o mică drumeție într-o zi, în altă zi altă și mai mică drumeție, dar mi-am păstrat media de pași poate pe la 8000 pe zi, dar cert este că s-a mâncat sportiv, efectiv, se mirau chelnerii de cum putem să comandăm atât și chiar să mâncăm tot ce comandăm, că nu rămânea nimic, pentru că am vrut să văd, ok, dacă chiar mănânc absolut la liber, ce se poate întâmpla, cât de mult progres o să pierd. Cam atât despre vacanța mea în Turcia. M-am întors în București pe 18 octombrie și am reluat lucrurile în mod obișnuit cu nutriția mea, n-am trecut deloc într-un deficit agresiv, în niciun caz. Media mea de calorii probabil a fost undeva pe la 2000 pe zi, un mic așa body recomposition, adică calorii care m-ar pune într-o zonă de deficit foarte mic, până la a doua scanare pe care am făcut-o pe 31 octombrie, pentru că așa s-a aliniat calendarul meu, n-am putut să o fac imediat după ce am aterizat în București. Haideți să ne teleportăm din nou la Imamed Giulești ca să vedeți ce s-a întâmplat acolo și apoi ne vom întoarce din nou aici ca să vedem rezultatele, să le comparăm și să vedem și performanța mea la cele 2 antrenamente pe care le-am făcut cu aceleași exerciții în aceeași ordine când m-am întors. A
few moments later. Ok, am făcut acum și a doua scanare la Imamed Giulești. Acum vom merge acasă să vedem care sunt rezultatele și cum se compară cele două. Ne-am teleportat înapoi acasă, avem cele două rezultate acum pe care le putem compara. Avem aici 10 octombrie, îmi spunea scanarea DEXA 34% body fat și avem aici 31 octombrie. Și scanarea DEXA din 31 octombrie îmi spune că eram la 35,1% body fat. E loc și aici de un efect de sunet care să fie așa gen lucru care poate se încadrează în marja de eroare, sincer. Deci, practic, nu s-a produs o diferență semnificativă în compoziția mea corporală. O să vedeți exact cifrele. Deci avem aici. Zice că aveam 22,3 kg de țesut adipos în tot corpul și aici 23,4. Și țesutul lean zice că a crescut un pic de aici. Deci de la 43,2 la 43,3, mă rog. Statistic, cu siguranță nesemnificativ. Aveam în ziua aceasta de 31 octombrie, aici zice 67 de kilograme, dar din nou pentru că nu trec greutatea fix pe pix, dar eu pot să vă spun pentru că mă cântăresc zilnic. Am avut de fapt în ziua aceea 67,5 kg pe cântar. Deci pe 10 octombrie am avut chiar 67,0 pe cântar de dimineață, pe 31 67,5 pe cântar de dimineață. Care ar fi concluzia după comparația aceasta? Sincer, din punctul meu de vedere, în primul rând, anecdota personală nu reprezintă dovadă științifică. Practic, aceste măsurători nu reprezintă nimic din punct de vedere științific. Este un clip pe care îl fac mai mult pentru divertisment, în speranța că o să ajute femeile să se mai relaxeze puțin cu privire la progresul pe care îl pierdem când luăm o mică pauză de la antrenament. Cel mai probabil se încadrează în marja de eroare a unei măsurători de compoziție corporală precisă și nu pierzi mare lucru de fapt. Iar acum să vedem cum se compară antrenamentele mele înainte de vacanță și după vacanță. Cum îți spuneam, am făcut exact aceleași două sesiuni cu exact aceleași exerciții în aceeași ordine și când m-am întors din vacanță. Primul sesiunea de upper după vacanță a fost pe 19 octombrie, deci pe 18 am aterizat în București, pe 19 deja eram la sală și făceam sesiunea aceasta. Primul meu exercițiu fusese împins în spatele gâtului, mă rog, la cadru Smith. Pe 7, 6 repetări cu 10 kg, pe 19, 8 repetări cu 10 kg. Deci am progresat la exercițiul ăsta, superb. Apoi împins în plan orizontal tot la cadru Smith. Făcusem atunci cu 12,5 kg, 9 repetări și 8 repetări, așa că pe 19 octombrie, văzând că mă simt destul de bine pentru sesiunea mea, am crescut greutatea la 13,25 kg și am făcut 6 repetări la prima serie și 7 repetări la a doua serie. Deci progres și la exercițiul acesta pentru că am crescut greutatea. Apoi, tracțiuni la helcometru făcusem pe 7, 4 repetări cu 45 de kg. Și aici la fel prima serie, 4 cu 45 și apoi cu 41 de kilograme făcusem pe 7 octombrie 6 repetări, aici pe 19 7 repetări. Progres și la exercițiul acesta, o repetare la o serie lucrătoare. Apoi ramat la aparat cu priză neutră, tot așa văzând că mă simt destul de bine, făcusem atunci 7 repetări cu 30, am zis hai să încerc 31,25 la prima serie și mi-au ieșit 6 repetări, o serie super cu progres. Și la a doua serie am scăzut la 30, adică greutatea de la sesiunea trecută de pe 7 octombrie și mi-au ieșit 7 repetări. Deci progres la toate exercițiile până acum. La cross body tricep extension, progres și aici făcusem 2 serii de 4 cu 16,5, aici 2 serii de 5 cu 16,5. Flexi ciocan, făcusem atunci cu 12 kg, 2 serii de 8 repetări, aici hai să încerc cu 14 kg prima serie, mi-au ieșit 5 repetări și la a doua serie am scăzut din nou la 12 și mi-au ieșit 8 repetări. Deci toată sesiunea asta a mers superb, am progresat la toate exercițiile. Apoi sesiunea de lower n-au fost legate aici, adică n-au fost zile consecutive, deci asta fusese duminică, apoi luni am luat pauză și m-am dus marți pentru sesiunea aceasta de lower, deci până și asta poate să impacteze tracking-ul progresului, faptul că nu au mai fost back-to-back sesiunile, da? Îndreptări cu gantere făcusem pe 8 octombrie, 5 repetări cu 40, pe 21 mi-au ieșit 6 repetări cu 40, nici pentru sesiunea
sesiunea asta nu m-am simțit bine, mi-aduc aminte. Deci a fost ceva rău de tot cu sesiunea asta, lower scurtă de 4 exerciții, dar de ambele dăți s-a întâmplat efectiv să nu mă simt extraordinar. La presă am făcut apoi tot cu 120 de kg, aceeași greutate, 5 repetări la prima serie și 4 la a doua, deci aici o repetare în plus la prima serie a existat acolo. La aparatul de aducții cu 23 de kg am păstrat aceeași greutate, dar mi-au ieșit 6 repetări la ambele serii. Data trecută mi-a ieșiseră 4, deci progres și aici. Și ridicări pe vârfuri la aparat. Am crescut greutatea pentru că făcusem cu 45 ultima dată, 7 repetări. De data asta cu 50 de kg, 6 repetări la ambele serii. Deci progrese mici și la sesiunea asta. Deci practic am avut progres la ambele sesiuni, deși au fost din nou 7 și 8 octombrie, iar apoi 19 și 21 octombrie cu vacanța asta nebună, turbată între, deci fără alte sesiuni de antrenament la sală între. Bun, deci care sunt concluziile pe care putem să le tragem după acest experiment? Faptul că datele astea nu înseamnă mare lucru de fapt. Performanța la antrenament este impactată de multe lucruri, cum ar fi factori de stres, de odihnă, de nutriție, clar, dacă erai bine încărcat cu glicogen înainte de sesiunea ta sau nu. Pentru noi femeile poate și de ciclu menstrual. Deci comparația între două sesiuni făcute date diferite, pur și simplu, nu ne spune foarte multe de fapt, din cauza că toți factorii ăștia ne influențează performanța de fapt. Tot ce ți-am arătat până acum, sper că doar o să te ajute să te relaxezi și să nu te mai concentrezi pe lucrurile care nu fac o diferență cu adevărat în timp. Ce fac eu de fapt ca să îmi mențin rezultatele în timp? Pentru că mă antrenez deja de 8 ani. Astăzi când filmez asta este 1 noiembrie, când am aterizat în București pe 18 octombrie, o să verific din nou, deci asta înseamnă că m-am cântărit din nou pe 19. Am avut 68,8 kg pe cântar pe 19 octombrie, deci a doua zi după ce am aterizat din Turcia. Astăzi, 1 noiembrie, am avut pe cântar 67,1 kg. Pentru că imediat după ce am revenit și la rutina mea de antrenamente și la o nutriție normală, echilibrată. Din nou mi-am setat caloriile, poate o medie pe zi de 2000 de calorii. Deci ăsta este lucru care face de fapt diferența. Un bloc de timp mai lung, poate de 6 luni de fapt, în care ești consecventă cu nutriția și antrenamentele tale, nu o singură săptămână de vacanță. Dacă ți s-a întâmplat vreodată să crezi că ai pierdut foarte, foarte mult progres după o vacanță, probabil este pentru că ți-a luat foarte mult timp să revii la rutina ta de antrenamente și la consecvență cu nutriția ta. Pentru că poate ți era greu, nu știai, dar ce mă întorc la sală și ce fac acum, nu știu de unde să le apuc. Dacă simți că asta e problema și nu știi ce să faci la sală când te întorci, caută-mă pe Instagram și scrie-mi rezultate, pentru că am scris un program gratuit de antrenament cu 3 zile pe săptămână ca să te pui în mișcare mai repede după o pauză. Dacă ți-a plăcut acest clip și mai ales dacă îți place abordarea aceasta realistă cu privire la antrenamente, nutriție și rezultate pe termen lung, urmărește-mă ca să mă motivezi să postez mai des aici pe YouTube.